Salutare, băieți! Eu sunt Antidot, iar astăzi vom deveni niște mineri profesioniști, deoarece tocmai s-a lansat acest joc nou numit Mining Simulator 2, adică versiunea a doua, și jocul acesta s-a lansat pe 5-5, adică pe 5 mai, ceea ce mi se pare foarte șmecher, deoarece joculețul acesta are un hype imens și este foarte posibil să ajungă unul dintre cele mai jucate jocuri de pe Roblox, dacă vine să credeți, deoarece a fost creat de unul dintre cele mai mari studiouri din astea de jocuri de pe Roblox, ceea ce mi se pare formidabil, dar nu uita și tu, dă un like acestui videoclip intens, salut de tot și foarte important, intră pe primul link din descriere, deoarece este grupul nostru oficial de Roblox cu abonații și astăzi vom explora jocul acesta împreună. Vreau să vedem cât de departe ajungem și cum se prezintă jocul. Aparent putem apăsa pe ăsta, pe MS Benefits, ci că sunt niște, nu știu ce chestii din asta, că dacă ai jucat acolo, ci că primești niște bonusuri pe ăsta. Eu nu prea am jucat acolo, nu știu că am primit ceva acum. Și văd aici un super bundle, ci că Diamond Pickaxe, Small Vault, Basic Rate și 55.000 de coinuri, dar costă 100 de Robux. Nu știu dacă o să-l luăm neapărat. Însă, ceea ce o să luăm cu siguranță este un pet. Mi se pare că dacă dai release, îți dă o chestie, îți dă 100 de coins. Și mai era încă un codulez din ăsta, mi se pare că se numea ceva cu Free Egg. Da, Free Egg era. Free Egg. Dăm redeem și acum am primit un pet, mă frate, care te ajută foarte mult pe jocul ăsta, mă, deci pe jocul ăsta te ajută foarte mult. Și acum putem da aici, la iteme, și îl avem pe bear ăsta, dăm echipare, la gear nu cred că avem nimic, decât, da, astea ce avem noi, iteme, nu știu ce aici, și ors, adică chestii pe care le-am găsit. Dar, în rest, nu cred că mai există niciun cod momentan pentru joculețul acesta, că de abia a apărut, adică na. Ăștia sunt băieții care au făcut și modul acela cu bubblegum, adică cu guma de mestecat, să zbor și așa mai departe. Deci o să fie un joc care o să aibă oricum succes garantat și are deja, pentru că este foarte, foarte șmecher. Bun, deci acum putem da aici la shop și avem o groasă de chestii pe care le putem cumpăra cu Robux, aparent. Uite și aici, VIP, Stronger Pickaxe, mai multe peturi, deci e un joc foarte șmecher, dacă vreți o să-l jucăm, ci că 10.000 de coin. Noi costă 10 Robux. O să cumpărăm și noi, pentru că îmi place foarte mult să avansăm pe videoclipurile pe care le filmăm. Adică vreau să vedeți și voi cum ne descurcăm și cum funcționează jocul. Mai ales că jocul ăsta îmi place deja, adică am văzut că are foarte mulți jucători și este foarte interesant, adică chiar s-a lucrat la el. Uite, de exemplu, o să cumpărăm acum un pet din ăsta cu 1900, să vedem ce ne dă din el. Îmi dă ceva rar? Nu, mi-a dat ceva common, dar o să mai cumpărăm ceva. Vreau să avem două peturi, pentru că am văzut că ne ajută. Tot common, din păcate. Dăm aici la shop și... nu la shop, trebuie să dăm pe iteme. Exact aici la peturi și să dăm echipează best. Nu știu câte putem avea. A, 3 putem avea în total. Hai că ne descurcăm. Deci ne descurcăm cu astea 3 acum. Ce aici? The Forge. Aparent nu putem face nimic momentan. Aici e să vinzi minereurile și aici poți să cumperi tools. Păi nu o să mergem cu pickaxe-ul ăla slab. O să mergem direct cu unul bun. Cum ar fi cu ăsta de pe aici de 2500. Pentru că e destul de șmecher. Și avem și dinamită. Nu știu ce chestia. Și avem acum, putem cumpăra un backpack foarte șmecher. Îl luăm pe acum 1200, că nu mai avem bani de următorul. Așa. Și acum cred că o să meargă nebunia foarte, foarte bine. Dar acum, unde mă pot duce să minez? Asta mă interesează. Surface ăsta? Trebuie să duci pe suprafață? Nu. Deci apare nu trebuie aici. Atunci unde trebuie să mă duc? Aici e totul locked. Sau aici? Nu-mi zic că trebuie să vin aici. Nu pot să cred. Deci trebuie să vin aici. Mamă. Păi vreau să deschidem minereuri, frate. Uite unde m-am dus acum. Hidden layer. What? Păi eu unde mă duc acum? Că nu mai înțeleg. Bă, voi vedeți cât a farmat ăsta? Că nu mai înțeleg nimica. Ci că tool required pentru ăsta. Deci eu n-am voie aici, nu? N-am voie aici. Am înțeles. Deci m-am dus prea departe, aparent. Păi atunci o să sărim aici, unde e cobblestone-ul ăsta. Că altceva n-am ce face. Sau uite acolo, unde mai sunt minereurile astea. Dar nu știu dacă pot să le iau. Cupru. Uite, am luat cupru, putem lua și ăsta de pe aici, care ne face bani. Avem 310 loc în inventar. Bă, sincer, am putea lua acum direct un din ăla de diamant, dar nu știu cât costă, că ar fi destul de tare să vă arăt și vouă. Că aici nu știu dacă găsim ceva interesant, dar oricum, aici trebuie pur și simplu să minăm, da? Deci, asta e ideea, e ca un fel de, nu știu, e ca și cum te duce la minerii pe Minecraft, dar...
Imaginați-vă că este un joc pe Roblox la care s-a muncit foarte mult. Deci jocul ăsta e foarte șmecher, bro, pe bune. E prea șmecher, adică e foarte avansat. Și imaginați-vă că sunt unii care au avansat mult, prea mult. Adică sunt unii, dacă vă uitați acolo pe leaderboard, e unul care are 434 de mii de coinuri deja. Am putea face noi o schemă, să dăm un trade aici. Nu știu dacă merge să dai trade aici. Văd că apare sell, shop, items, index, na. Bă, ce asta? Dinamită. Păi dacă pun o dinamită aici, ce se întâmplă? Oare explodez și eu? Nu, eu văd că nu explodez. Păi, na, așa să fie. Atunci coborăm aici și noi. Nu știu dacă merge să dai trade aici. Ar fi destul de tare să poți da trade, să ceri cuiva un pic, adică e șmecher, opțiuni. Văd că aici nu e nimica. Nu, nu, nu. Coduri aici, să bași coduri și rebirth, dar nu știu dacă dai. Rebirth-ul dai la 500 de milioane de coinuri. Ok, bro. Deci e ceva de minat, dacă mă întrebați pe mine. Și peturile astea cred că mă ajută foarte mult la bonusuri și din astea. Ce e aici? Fosile. Deci aparent aceste fosile îmi dau câte 55. Bă, dar nu știu că puteam eu cumva să cobor mai repede pe undeva și să nu mai fermăm aici la minereurile astea slabe, să-mi dea ceva mai rar așa. Dar și aici, dacă vă uitați, uitați-vă aici cât am de farmat, vedeți? Adică aici unde s-a dus ăsta jos de tot. E foarte simplu de farmat aici. Adică îmi dau numai minereuri imediat. Stai așa, uite și ăla de acolo, de jos, nu merge minat așa. Trebuie să mai coborâm aparent. Dar e un joc foarte șmecher, chiar îmi place și sunt foarte curios cum e mai departe. Uite, ăla e 80 de din astea, perfect. Deci ne dau bani foarte mulți astea aparent. Ne dă 55. Da, numai că n-ai cum să cobori acolo. E un pic cam nasol că a spart-o la direct în jos, adică nu mai n-a așteptat. Sau să se ducă așa în zigzag, nu s-a dus, s-a dus direct așa în jos și e mai nasol. Și aici, ia să vedem, deci dacă dau acum un sell, ia cât îmi dă, deci am vreo 2500, nu? Am făcut 1300, băi, bine, e foarte bine, shop aici, hai să vedem cât costă următorul tool. Deci îl avem pe ăsta, da? Și, sau? Bă, ce-am cumpărat eu de aici, că nu mai îmi dau seama. Bă, eu sbocanc, mă, eu cred că am cumpărat asta în loc să-mi cumpăr un pickaxe, nu? Nea, bravo, Antidot. Ăsta trebuia să-l cumpărăm, de fapt. Da, mă, eu n-aveam pickaxe, mă, băiatule, bă. Eu mi-am luat dinamită, bă. Ce bocang sunt. Și acum merge să farmăm. Băi. Da, mă, eu chiar nu le-am. Da, deci nu mai zic. Ce? Colaps? What? Și-au venit toți acum aici? Nu pot să cred așa ceva. Au venit toți ăștia din nou? Mamă, și nu te lasă încă. What? Mina s-a prăbușit cum ar fi. Nu pot să cred așa ceva. Și aici sunt toți ăștia? Nu pot să cred. Păi și toți farmează în același loc cu mine? Cred că mai sunt alte zone aici, bro. Uite, hidden treasure, văd acolo. Sunt mai multe aici. Și aici ți-ai peturi. Nu știu dacă mai avem bani de vreun pet. Îl putem lua și pe ăsta cu 400 să dăm la 1. Dar nu cred că e bună. Sau nu știu dacă îmi pică ceva. Nu, mi-a picat un pic. E garantat, nu costă. Ce e ăsta? Aici mă pot teleporta deja la Gloomy Basin ăsta. Nu știu ce e. Ia, m-am dus aici, mega chest, îmi dă ceva? Îți trebuie minim 5000 de din alea farmate, aparent. Păi și aici ce pot face acum? To surface. Păi și unde pot să minez? Aici? Păi nu merge. Aici trebuie să minezi? Păi nu merge, mă, frate, aici, nu pot să cred. Deci întreabă, cred că noi trebuie să așteptăm aici, de fapt. Mamă, ce-a făcut ăsta aici, mă, ce-a dărâmat? Na, uite băieții ăștia ce-au dărâmat pe aici, că nu le pasă de noi. S-au dus intenți rău de tot. Oare să ne ducem și noi acolo jos rău de tot? Oare? Dar hai să vindem prima dată, că deja avem inventarul full. Eu nu știu de unde l-avem full, dar aparent s-a dus deja. Am putea să ne ducem și noi acolo jos în gaură, să vedem dacă cu Emerald Pickaxe-ul ăsta putem face față la băieți. Că uite, e băiatul ăsta aici. Ia. Da, uite, pot mina așa pe aici. Ok. Deci minăm și noi aici acum. Stai, mă, că am vrut să vin aici, băi, șobălane. What? Unde m-a dus ăsta? Bă, m-a dus băiatul ăsta pe undeva pe aici, nu știu unde m-a dus. Da, e bine, e bine. Trebuia să mă duc cu el, mă, că el are din ăla șmecher. Ia stai așa. Deci noi putem veni pe aici pe undeva, pe unde a venit el. Dar s-a dus prea în stânga de tot. Ia stai așa, mergem la cel ca să vindem chestiile astea. Și el a coborât pe undeva pe acolo. Aici e el. Ia. Și unde ne duce? Uite, aici ne-a dus. Perfect. Acum venim în partea asta și minăm lângă el ca să avem cum ar fi loc. Ia, și acum putem face o schemă, să aruncăm niște dinamite pe aici. Ia, dăm cu dinamite, așa, perfect. Pe... Oh, ce e ăla? Silver, dar nu m-a lăsat să-l iau. Mamă, ce farmează ăsta acum aici, n-avem nicio șansă cu el. Da,
Deci numai noi dacă spargem așa, nu? Da, da, da. N-ai șanse cu el. N-ai. Decât dacă sari aici și te ascunzi, cum am făcut eu acum. Mamă. Ăia s-au dus în jos rău de tot, bă. Băi, nu pot să crede așa ceva, bă. Băieții ăștia, mamă, sunt pe farmat rău de tot. M-aș putea duce și eu cu ei, nu e problemă, dar... Na, nu știu ce să zic. Că normal ar trebui să rămânem și pe aici să mai farmăm din astea de nivelul nostru. Că deja se sparg greu astea cu pickaxe-ul pe care l-am eu. Nici nu știu cât costă următorul pickaxe, cred că costă vreo 10.000. Uite, aici e gold și îmi dă deja 175 și se sparge greu. Deci... Da, bine, oricum ai nevoie și de peturi care să-ți dea bonusurile alea până la urmă, că pe asta se bazează, pe mai multe chestii pe care le poți lua. Bă, dar sunt foarte curios, uite, deci am trebuie să dau sell, mă, voi vă dați seama ce upgrade-uri trebuie să fac eu ca să ajung la nivelul la băieții ăștia? Deci, jale, hai să mergem și noi acolo, uite, că s-au dus aici jos rău de tot, hai, mergem cu băieții ăștia pe aici, de unii nu pot să sparg un din ăsta, voi vă dați seama? Iau, mamă, ce sparge ăsta, bă, băiatule, băiatule, gata. Și pot să sparg și eu astea de pe aici? Din spate? Este așa. Deci eu am venit pe aici cu băiatul ăsta. Deci aici deasupra era o mulțime de chestii de spart. Ia. Dar nu pot să mai spargă ăla de acolo. În fine, mă duc cu el. N-am ce face. Ce e ăsta? Ice. Și ce? Iese apă? Nu. Deci nu e ca pe Minecraft. Am înțeles. Păi bun, și acum? Mamă! Unde m-a dus ăsta? Ia uite silver aici, bă. Câte 110. Păi bă, voi ați văzut unde m-a dus băiatul ăsta aici acum? Ia uite ce peturi există, bro. Mamă. Alea, da, peturi. Da. Dar costă prea mult. Aici de pe shop cât costă următorul pickaxe? What? Diamond pickaxe 39.000? Păi bă, mi-e trebuie pickaxe de la 39.000 ca să spar ca lumea. Dar de unde până unde? Că mai avem. Și aici e numai gheață de spart? Păi stai așa, și cu asta cu dinamita ce fac? Vreau să pun mai multe dinamite, nu pot? Gen să... Nici nu s-a spart gheața, mă. Bă, deci gheața aia nici nu s-a spart, mă. Deci noi mai bine cred că sunt pe surface. Adică cred că ne ducem mai bine la spawn. Că aici măcar găsim ceva de nivelul nostru. Că văd că acolo unde m-am dus eu cu băieții nu prea am ce face. Aici măcar farmez și fac bani. Dar acolo, na, de-abia pot să sparg un perete. Deci nu e în avantajul meu. Da, deci tu trebuie să farmezi până faci rost de un pickaxe pe măsură sau poți să faci și bineînțeles 40 de Robux și după aia poți să-ți iei diamond pickaxe-ul cu care spargi totul și nu e scump. Adică dacă vrei să avansezi foarte rapid, bași 40 de Robux, iei emerald pickaxe-ul ăla și na, să zicem că e ok, adică nu mi se pare mult să dai 40 de Robux ca să-ți iei un pickaxe cu care distrugi totul, ca să zic atâta e și na, merită. Eu aș face acest upgrade, dar încă mă gândesc dacă să-l luăm. Sau bineînțeles și bundle-ul ăsta e șmecher cu 100 de Robux și uite-te aici ce primești. Diamond pickaxe, small vault, basic raid. Deci n-are rost că primești niște chestii de... e nebunie rău de tot. Dar da, cam asta este ideea în sine. Ia să vedem noi aici cât costă următorul pickaxe. Deci eu l-am pe ăsta, da? Următorul e 10K și ăsta ce e? Omega Nuke. Mamă, ce ăsta, bă, frate, asta e o coasă, ci care 1500 power, păi la 3500 de Robux îmi dau și eu seama, da, ca idee așa. Deci ăsta e șmecher de aici, Golden Shovel, e singura chestie pe care mai poți să o cumperi. Și eu acum ce am? Am ăsta cu 310 și pot lua ăsta cu 580, am înțeles, deci putem da un upgrade destul de curând, da, nu știu. Aici de pe shop ce e? Deci pe shop avem așa. King Penguin așa, frumos. Bă, ăsta e șmecher de luat, dar... Mamă, și ăsta! Panda rar! Și gen te ajută, pe bune, adică gen chiar te ajută. Acolo la... ce mai era? Mai erau chestiile astea? Uite, ăsta e șmecher! 45.000 de bănuți din ăștia pentru 45 de Robux. Bă, merită! Chiar merită! Adică dacă mă întrebați pe mine, în opinia mea, chiar merită! Pentru că dai după aia foarte repede... ăsta, upgrade, să zic așa, adică te îmbunătățești foarte, foarte repede, adică eu aș face chestia asta, dar nu știu dacă merită momentan, dar puteți scrie voi în secțiunea de comentarii, pentru că putem face și acest upgrade intens rău de tot, pentru că mi se pare o idee foarte bună, mai ales cu pickaxe-ul ăla de diamant, e altă mâncare de pește, mă înțelegeți voi? Adică gândiți-vă cât de departe poți să ajungi într-o singură zi dacă faci upgrade-ul ăla, pe bune zic, deci e nebunie, bă, sincer. Că, na, totuși, uitați-vă cât de greu farmezi la început toate chestiile astea, adică pe niște bones din alea care sunt printre cele mai rare chestii de farmat pe aici, pe lângă iron și așa mai departe, ei bine, primești 80 de din astea, iau, îmi dă 80 de bănuți din aia, ce să fac 80 de bănuți, mă, frate, că iau ăla de diamant dacă nu m-am dus în ultima lume de, mamă,
Băi, vă dați seama ce fac acolo. E nebunie, bani rău de tot, adică bani, la gros rău de tot, pe bune. E altă mâncare de pește. Sincer zic, sincer. Dar, na, cine știe acum, uite și aici e bine de farmat, adică chiar e ok să farmezi și pe aici, în lumea asta, unde ne-am dus noi acum. Bine, și să stai în prima lume e un pic cam cedățel, că na, totuși poți să vii în a doua aici. Dar să știți că nu e o idee rea să stai în prima lume. Ia ce e aici? Coin chest. Poți să-l iau? Ce mi-a dat? Mi-a dat așa? Nu pot să cred așa ceva. Păi bă, aia zic mă frate. Și acum ce e aici? Surface sale. Hai să mergem și noi pe surface ca să luăm următorul pickaxe. Deci aparent, voi ați văzut... What? Uite cum arată ăla. Voi ați văzut acolo bro că mi-a dat 10.000? Gata, am luat ăsta deja. Deci practic eu pot spune că am luat cel mai scump pickaxe de la spawn. Deci am luat deja golden shovel ăsta. Pentru că gen, ăsta e 549 de Robux. Adică nu mai e ce să cumperi cu bani normale. Am cumpărat cea mai scumpă chestie deja de aici. Deci eu chiar pot spune că am ajuns foarte departe. Uite cum farmez. Voi vedeți cum cobor acum? Deci nici nu mai trebuie să apăs. Ca idee. Deci se duce intens. Ia uite. Aoleu, că am căzut aici. Deci voi vă dați seama cât de departe am ajuns acum în momentul ăsta? Deci n-aveți idee cât de departe am ajuns, bă băieți, mă, că e ultimul pickaxe pe care poți să-l cumperi de pe aici. Ia și în lumea asta cum farmezi? La fel de repede. Mamă, dacă și în a doua lume farmezi atât de repede, păi e destul de ușor să faci bani atunci, sincer. Adică nu mi se pare un sfârșit de lume. Chiar ești mecherul de tot, dar trebuie să luăm în considerare faptul că este prima lume de unde am fost noi. Acum trebuie să ajungem cum ar fi în a treia lume, că aici în a doua nu este shop dacă nu mă înșel. Da, aici mi se pare că nu e nimica de cumpărat și e logic să nu fie ceva. Mamă, că am căzut aici în groapă cu băieții și m-am dus în a treia lume pe aici. Mamă. Da, și putem vinde aici chestiile astea și aici, vedeți, la shop-ul ăsta, aici putem cumpăra următoarele chestii. Dar prima chestie de aici pe care o poți cumpăra e 39.000 și are sens. Că gen, în prima lume am dat pe ultima lopată pe care poți să o cumperi, am dat 10.000. Acum să cumperi un pickaxe de diamant 39.000 nu mi se pare mult, adică de 4 ori mai mult. E normal. E extrem de normal. Ia să vedem. Și dacă venim aici ce e la silver, deja am făcut 110 de dolari. Dar e foarte greu de spart aici. Uite acolo văd niște emeralde dacă nu mă înșel. Ce sunt alea? Da, și alea dau 300, da, emeralde sunt, nu? Dar am văzut că îți dau câte 350 de bănuți dacă le spargea. 350 îți dau. Nu e greu de farmat, bă, e chiar șmecher, adică sincer. Acum, na, durează ceva, dar chiar merită. Uite și goldul ăsta, 175. Bă, da, chiar îmi place modulețul acesta, chiar mi se pare foarte interesant și sunt sigur că la un nivel mult mai avansat, bă, ai multe de descoperit, bă, frate, deci ai multe rău de tot de descoperit pe bune, că ești mecher rău de tot, deci chiar îmi place și pot spune că o să mai joc modul ăsta, dar da, hai să mai deschidem și noi ceva de pe aici, uite un ou din ăsta mai deschidem, să vedem dacă ne mai dă ceva rar, dă-și mie ceva rar, mă, pe bune, mi-a dat epic, perfect, e mai bine decât rarul, iteme și dăm așa, echipează best, ăsta ce are? Are plus 6 x2 și astea? A, da, se vede că e epic. Dar da, dacă vreți și voi să vedeți episodul 2 din acest moduleț intens rău de tot din Mining Simulator 2, e bine, nu uitați să scrieți în secțiunea de comentarii. Foarte important, nu uitați și voi să dați un like acolo corespunzător și intrați pe primul link din descriere, deoarece este grupul nostru oficial de Roblox și până la viitoare, eu am fost Antidot. Baftă!